Aș vrea să mărturisesc eu spun vedenie care am avut-o despre judecata de apoi, pentru că în primii ani de pocăință, citind, când am ajuns să citesc Biblia, tare m-a cutremurat citind aceste pasaje că vom sta la judecată înaintea lui Dumnezeu. Și cum va fi judecata aceea? Pe parcurs, dorința asta s-a estompat și când nici nu mai gândeam la așa ceva, în vara lui 93, a intrat dimineața la ora 4 spre 5, a intrat, m-am trezit brusc pentru că am simțit că a intrat în cameră o persoană. Și când m-am uitat, persoana aceasta, am văzut că era un înger. El s-a apropiat de pat și mi-a zis: Lia, tu ai dorit să vezi judecata de apoi și eu am venit să te duc să o vezi, dar pentru asta trebuie să mori. Ați văzut pe cineva concret? Da, am văzut un înger. Am văzut un înger. Era o persoană mai înaltă decât statura noastră, foarte luminoasă, parcă avea tot corpul îmbrăcat într-o haină de lumină și radia așa, îmi radia în mine și simțeam în mine o încredere și nu m-am înspăimântat, nu mi-a produs un sentiment de groază. Cam la ce vârstă arăta figura? Un bărbat tânăr, așa, la 20 și ceva de ani, cam așa arătam, parcă ar fi fost în plină tinerețe. I-am spus: păi dacă trebuie să mor, atunci nu vreau. Nu vreau pentru că am copii încă mici și nu vreau să mor încă. Și a zis: tu vină după mine, la Domnul totul este cu putință. Dar să calci în urma pașilor mei. Deci să nu te abați. Și atunci am început să merg după el. Am străbătut o porțiune de drum. Porțiunea asta am străbătut-o parcă într-o goană de, parcă eram pe niște cai albi, și la un moment dat ne-am oprit în fața unui râu care trebuia trecut. Dar atunci ne-am dat jos și el a spus: tu calcă în urma pașilor mei. Și am călcat, peste apă nu era pod și acolo unde călca îngerul cu piciorul se întărea apa și parcă era piatră. Și mergeam pe apă ca pe pietre, așa. Și am trecut foarte ușor, nici nu m-am udat n-am simțit că mă ud. Și când am ajuns pe malul celălalt, s-a întâmplat o transformare cu organismul meu, că n-am mai simțit că sunt din materie, că am corp. Și am simțit că am un corp deosebit de ușor, care avea proprietatea că trecea prin orice și mai aveam un simț că înțelegeam absolut totul ce se întâmplă în jurul meu și puteam vorbi cu îngerul fără glas, numai cu gândul. Eu puteam, numai în gând îl întrebam ceva și el imediat îmi răspundea tot în gând, fără niciun efort. Știam acum unde ne vom duce, știam că el mă va duce prima dată în locuința morților și a zis: acum, zice, vom străbate distanța care ne desparte până la locuința morților. Am străbătut, am trecut prin pământul acela fără nicio greutate, tot timpul simțind acest corp ușor. Și în fața noastră, la un moment dat, am început să admir temeliile pământului. Atât de frumoase erau, deci pământul are o temelie. Dumnezeu i-a pus o temelie pământului, să știți, el are o temelie și eu am văzut temeliile astea în duh, așa cum eram. Sub ce formă le-ați văzut sau le-ați perceput? Ca parcă erau niște stâlpi foarte solizi și strălucitori și, cum să vă spun, nu știu cum să vă explic în cuvinte frumusețea acestei temelii. Ca și cum ar fi o clădire enormă cu o temelie foarte puternică și
foarte bine ancorată în univers. Și atât de frumos a fost încât a trebuit cumva să mă ia îngerul când admiram aceste temelii și să mă ducă spre locuința morților, care s-a făcut dincolo de temeliile pământului. Vă spun, când am început să ne apropiem de locuința morților, am început să simt o apăsare. Și am început să gem, așa cum geme un om când are o suferință. Și tot mai tare simțeam această apăsare. Și am întrebat în gând pe înger că de ce simt eu această durere, că mă apropii de porțile locuinței morților. Și a spus, tu simți exact ce simte un suflet care vine aici. Exact așa simte un suflet care vine aici și care trebuie să intre în locuința morților. Și tu vei simți exact așa la fel. Și pe măsură ce ne apropiam, apăsarea aia și durerea, e o durere, știți cum e? Nu știu dacă ați trecut printr-o mare deznădejde. Când nu mai vezi și nu mai simți nicio mângâiere din nimic, nu-ți mai vine o mângâiere, o răcorire din nimic. Simțeam că intrând acolo, îmi pierd această nădejde că voi mai putea ieși de acolo. Pentru că după ce am intrat, n-am mai avut dorința care am avut-o înainte, că da, dacă aș vedea eu acolo pe unii din familia mea, cum sunt, unde sunt, ce e cu ei. Și în momentul în care am intrat și sufletele erau exact în corpul în care eram eu, un corp din acesta care este conștient, înțelege totul, știa cine sunt eu știam pe cine văd acolo. Acest corp spiritual de care vorbiți avea o formă? Vedeam parcă că avea un corp de om, dar știam și simțeam că corpul ăsta este un corp nu din carne. Avea o figură? Da, avea o figură ca și cum ar fi fost pe pământ, dar întinerita. Deci știam că acela ar putea fi vecinul meu care a murit de peste drum. Știam că este el, că în ce stare este el acolo, el mă cunoștea pe mine, cine sunt, tot, perfect. Chiar dacă a murit, să spunem, la 60 de ani, figura lui era tot de tânăr? Da, avea tot figura lui, care a avut-o pe pământ, deci acolo, chiar dacă n-am cunoscut persoana aceea, știam din ce neam îi, din ce seminție îi, când a murit, ce a murit, și dacă a murit acum ați 2000 de ani. Această cunoștință o primeai atunci, nu, era ceva care... Și era cunoștința asta că sufletele care stăteau acolo erau în așteptarea judecății. Deci sufletele acestea este prima mare despărțire de Dumnezeu. Aici nu mai poate colabora, lua legătura cu Dumnezeu. Nu mai poate îndrepta nimic din viața lor. Exact ca când a murit și a fost dus acolo, s-a rupt legătura dintre mijlocire care ar mai putea îmbunătăți situația. Că ar mai avea o mângâiere sau că ar mai putea să se facă ceva pentru el. Nu. Starea lui rămânea de nesiguranță și de durere, că ce nu știa, rezultatul care îl va avea la judecată. Va fi iertat pentru ceea ce a făcut sau nu va fi iertat. Își cunoștea viața, era conștient de tot. Și fiecare știa și eram conștienți când eram în față cu cineva, cine e, cum e, ce a fost. Și la un moment dat am început să plâng ca un copil mic. Nu mi-a mai trebuit să merg mai departe și să văd absolut nimica, pentru că am început să gem și să simt apăsarea și durerea aia. Despărțirea de Dumnezeu este ceva ce nu se poate compara cu nimic pe pământ. Și nu doresc niciunui suflet de pe fața pământului să ajungă în locuința morților. Este o de prima mare despărțire de tot ce te poate salva de Dumnezeu. Îngerul, văzându-mă în starea în care eram, că începeam să plâng și să gem, m-a scos afară. Și numai după ce am străbătut o porțiune de drum din nou, am început să mi se elibereze sufletul de această durere și gemând
parcă întrebam pe înger că să nu cumva să mă fi lăsat acolo. Și acum mi-a spus, acum zice, vom trece și vom urca pe muntele lui Dumnezeu. Ei, în fața noastră, dimensiunile sunt enorme. Știți ce e aia? Dar se străbate într-o clipă. Într-o clipă am fost pe muntele lui Dumnezeu. Și muntele ăsta trebuia să-l urcăm. Ca și cum ar urca un om normal un munte. Pentru ce a fost așa? Pentru ca să văd anumite aspecte. Ei, de data asta, altceva era. V-am spus că cei ce coborau n-am văzut pe niciun îmbrăcat în haine albe. Pe muntele lui Dumnezeu urcau pe o cărare albă, care de jos, de la temelie, urca până sus. Albă, n-am văzut un alb pe pământ, așa albă. Și orice pas lasă o urmă pe cărare. Și depinde dacă piciorul tău e murdar sau nu, tot se vedea. Și la un moment dat am văzut când am înaintat că unii înaintau mai ușor, unii mai greu, alții în genunchi, alții se trăgea cu coate, cu genunchi și tot era julit pe coate și era un bătrânel. Am știut exact de unde îi, din ce țară îi, din ce biserică îi, tot am știut când am fost în fața lui. Dar atunci ți se dădea pe loc. Și am zis, Doamne, dar întrebam îngerul că de ce este așa de greu, de ce urcă atât de greu? A spus, el este martirat în fiecare zi, dar el de Hristos nu se lasă. Deci asta mi-a arătat fizic că să văd cât de greu înainta, pentru că cu orice preț înainta, și cu schingiuire, și cu bătaie, și era gata să-și dea viața pentru Hristos. Dar cum am înaintat mai sus, am văzut că unii se întorceau jos. Dar nu mai puteau veni pe cărare, că cărarea era ocupată de cei ce urcau în sus. Și veneau pe lângă cărare în jos. Și atunci am zis la înger, da, oprește-i. Dar nu-i lăsa. Păi zice, eu nu pot să-i opresc. Eu nu fac decât ceea ce mi se încredințează. Mi se spune, du-te, aia fac, nu. Eu n-am dreptul să-i opresc pe niciunul. Este liber fiecare să facă ce vrea. Este liber să urce până la sfârșit, este liber să se întoarcă. Și zic, ce va fi cu sufletele astea? Zice, astea merg acolo de unde noi am venit acum. Vai, am zis, dar oprește-i să n-ajungă în locuința morților. Și nu. A spus, eu nu fac decât ceea ce mi se dă voie. Sufletele acestea, zice, se duc acolo, nu le mai place cărarea care urcă sus, spre Dumnezeu, dar, zice, vor da socoteală. Și cu aspectul ăsta, imediat am cotit-o la stânga, pe munte. Cine credeți că sunt de fapt acele suflete care au coborât? Deci, revenind la viața noastră de aici, pe cine credeți că ar reprezenta acele suflete? Că probabil au un echivalent în lumea noastră materială, nu? Sunt suflete care au făcut legământ cu Domnul Iisus, l-au iubit un timp, l-au respectat ca mântuitor și la un moment dat nu le-a mai plăcut pocăința. Și a zis, e prea grea, cărarea asta prea îngustă, păi nu pot să fac cu tare, nu pot să curvesc, nu pot să mă îmbogățesc, nu pot face afacerism, nu pot face una alta. Deci sunt suflete care nu le-a mai plăcut drumul acesta. Nu le-a mai plăcut să meargă cu Isus, pentru că Isus era cărarea și pe cărarea asta nu puteai păși decât cu mare grijă. Că orice urmă, oricât era, numai un pic se vedea urma și urma aia ești cercetat. Pentru ce e așa? Pentru ce pasul tău pe cărarea asta este murdar sau nu? Sufletele astea se duceau înapoi de unde ori venit înainte de a se pocăi. Din nou în viața de păcat. Și conștienți o făceau, nu determinați de cineva, nu determinați și pentru că Domnul a arătat că omul are voință liberă. Este liber să facă ce dorește și îți spune în față binele și rău tot timpul vieții tale.
și ești călăuzit prin șapta Duhului Sfânt, prin îndemnul Duhului Sfânt, prin Domnul, pentru că El este un Dumnezeu viu care vine și zice, cine îmi deschide ușa, vin la El și stau cu El și îl voi învăța toate lucrurile. La aceștia nu le mai place aceasta, ci din oameni credincioși și oameni care s-au temut și au intrat și au gustat din mântuire, s-au întors înapoi și au schimbat mântuirea cu problemele astea alte. Cu tot ce vedeți voi în jurul vostru și ar putea să fie foarte plăcut ca vedeți că le merge bine, nu știți cum ajung la binele ăla, vedeți că mai are câte o femeie pe lângă căsătorie, mai are câte un bărbat pe lângă căsătorie, pentru că soțul nu-i mai bun, soțul nu-l mai iubește, nu-l respectă. De ce nu? Că doar nu e așa mare păcat. Nu știe nimeni, nu vede nimeni. Astea sunt aspecte care pe moment sunt plăcute, pentru unii, dar îi duce și ei vor da socoteală și poate că judecata pentru ei va fi mai aspră din cauza că au cunoscut adevărul și au călcat în picioare adevărul. Acum, când am cotit la stânga și s-a făcut în fața noastră sala de judecată, a fost și o sală așa de imensă, dar dimensiunile cerești, cu cât sunt mai mari, cu atât le percepi aproape. Sunt departe, simți că sunt imense și le vezi ca și cum le vedea în fața ta aproape. Îngerul m-a pus chiar în prag și în spate, la o masă, era Domnul Iisus, dar am uitat să spun, înainte de a coti, pe vârful muntelui am văzut un foc mare, tot cerul și universul era plin de focul ăsta, atât de măreț era. Un foc care nu se mai stingea. Avea aceeași bază și avea 3 limbi, dar baza era aceeași. Și când m-am uitat la el, de o măreție, și am zis, Dumnezeu este acesta. Era Tatăl, Fiul și Duhul Sfânt în Dumnezeirea. Era deasupra muntelui. Și când am intrat în sala de judecată, am văzut focul acolo deasupra. Domnul Iisus stătea la o masă și 2 îngeri îi slujeau, unul de o parte și unul de alta. Pe marginile sălii de judecată erau ca niște biblioteci enorme cu rafturi și cu sertărele și în fiecare sertar era cartea proprie fiecăruia. Deci familia mea e familia Rusu, noi avem un sertar, în cartea respectivă scrie viața noastră împreună, tot. Copiii, numele copiilor, absolut tot. Cei despărțiți la fel, absolut tot. Fiecare are o carte personală. Dar ce se întâmplă? Au venit învierea celor din locuința morților și au înviat pe generații. Deci toți, începând cu primul an, când a început lumea, venea pe generații. Din primul an până în ultimul an. Deci din primul an înaintea erei noastre venea generația respectivă. Toți care au murit atunci. Copii, bătrâni, tineri, femei, bărbați. Veneau, știți cum vin valurile oceanelor. Așa, încă trepida universul și pământul, așa, venea un val, cum se ridica, val după val. Val după val veneau. Și un înger stătea de-a dreapta, unul de-a stânga și îi punea în rând, pe fiecare pe 2 rânduri, ca să intre la judecată. Acolo deja totul era condus și corelat și într-o ordine desăvârșită, într-o tăcere, și a început judecata. Eu am văzut judecata unui bărbat. Bărbatul acesta, în momentul acela, am știut exact cine era, ce era, dar cum. Nu există aceea aparatură pe fața pământului ce am văzut acolo. Când a deschis Domnul Iisus, când i-a pus pe masă îngerul cartea omului aceluia și a deschis-o prima filă, a apărut în fața noastră, în fața întregului univers, a celor care deja erau vii și erau deasupra sălii de judecată ca un nor alb strălucitor, martorii.
aia care luase la prima înviere, ăștia care înviau toți, îngerii, arhanghelii, tot știa totul despre omul acela. Din prima filă, când o zis primul of pe pământ, a început să deruleze Domnul Iisus cum răsfoia și încet, nu se grăbea, apărea în fața noastră toată viața lui. De la copilărie, adolescență, maturitate, bătrâne, tot ce-o zis, tot ce-o gândit, tot ce-o simțit, absolut totul. Nimic nu era ascuns. Eu, la un moment dat, când am văzut tot mai mult din viața acestui bărbat, care a făcut parte dintr-o biserică, care a avut cât de cât tangență cu adevărul, când i-am văzut viața, gândurile, simțămintele, tot răsunau, vorbeau, se auzea glasul lui tot, cu tot ce a făcut, cu tot ce în jur. Am căzut în genunchi, am plecat capul în jos, am simțit că mă fac cât un fir de praf înaintea Domnului Iisus. Pentru că El era singurul care judeca. Nimeni nu intervenea în judecata aceasta, nici Tatăl care veghea pe munte. Și era deasupra numai Domnul Iisus. El era cel care decidea în urma analizei vieții și în fața noastră tuturor, ca noi toți să vedem că judecata Lui cum va fi, dreapta. Eu am căzut în genunchi, am zis, Doamne, numai mila și îndurarea Ta ne poate scăpa de judecata Ta dreapta. Și la un moment dat, după ce a trecut prin fața noastră toată viața lui, eu zis la omul acesta, ai ceva de zis? Și omul și-a plecat capul înaintea Domnului și s-a făcut mic. N-a avut ceva de zis nimic, pentru că putea să cheme din norul de martori pentru fiecare zi din viața lui. Putea chema din neființă, să ia ființă înaintea Domnului aici în măreția lui. Lemnul, dulapul, totul ia ființă și vine și vorbește înaintea Dumnezeirii și spune totul. Păi când am văzut eu așa ceva, m-am cutremurat, îngerul a văzut starea mea și zice, dar pentru că în urma cuvântului care tu l-ai spus că eu sunt viața și sunt viață veșnică, ca mă cunoaște pe mine cineva prin auzirea cuvântului și a mă primi înseamnă viață veșnică și anumite aspecte totuși el a avut cât de cât o teamă și unele aspecte nu le-a făcut, altele le-a făcut. Zice, eu astăzi te numesc fericit. Pentru că alții au beneficiat cât de cât. Deci el ajunsese în locuința morților. Pentru că trebuia să dea socoteală cu faptele lui. Pentru că el nu a ajuns să-și spele haina prin sângele Domnului Iisus. El era un preot din aceia care eu v-am spus că și-au făcut slujba, dar ei și-au zis, totuși te voi numi fericit. Și a făcut așa un gest cu mâna și iar a făcut așa un gest și am văzut că s-a apropiat soarele. Și a venit soarele în toată măreția lui ca o ființă. Și a zis, vino încoace. Și a venit soarele și s-a plecat până la pământ înaintea Domnului Iisus. Și a zis, dezbracă haina ta și du-te și îmbracă-l pe el. Și soarele și-a dezbrăcat haina în toată splendoarea aceea și strălucirea în care era și s-a dus și l-a îmbrăcat pe el. Și omul acela a primit splendoarea și strălucirea soarelui. Și a fost luat și dus în ceata celor care străluceau ca soarele. Tot ce a fost în cer, tot a izbucnit într-un strigăt de veselie, de bucurie, că unul a beneficiat de grațiere.
unul a beneficiat de grațiere. Judecata a continuat, dar pe mine îngerul m-a luat. Eu eram mică cât un fir de praf. Și dacă înainte i-am spus îngerului că nu vreau să mor, când am început din nou să coborâm în jos pe munte ca să vin din nou, am zis nu mă mai duce jos pe pământ. Nu mai vreau să merg jos pe pământ, că e imposibil să nu greșesc. Zice îngerul, vezi, pe cei care i-ai văzut coborându-se au fost aceia care au călcat în picioare harul care vi s-a dat vouă. Zice, voi aveți un mare, mare, mare dar, aveți harul care vi zice, mântuirea vi se dă gratuit și sunteți iertați prin har pentru faptul că pentru voi a murit Iisus și v-a șters haina sufletului și prin sângele Lui și sunteți curați, dar cine calcă acest har în picioare trebuie să stea aici la judecată. E mai ușor de cei care cât de cât ori cunoscut, ori avut tangență, să zicem, cu un anumit adevăr, dar poate nu au avut prilejul să cunoască harul acesta, să-l primească. Poate sunt popoare islamice, budiste, știu eu ce. Ele au o anumită morală, dar nu au ajuns să cunoască harul. Judecata va fi mai ușoară. Pentru noi care am cunoscut harul și a disprețui harul Domnului, adică ați dat cineva un dar atât de minunat pe gratis și a disprețui acest har, înseamnă pierdere veșnică și nu doresc nimănui așa ceva. Și nu doresc nimănui să ajungă la judecată înaintea Domnului Iisus, pentru că m-a cuprins o rușine și n-am mai vrut să vin să locuiesc pe pământ. Eram conștientă că am familie, dar am fost conștientă că Domnul îi poate ajuta să trăiască. Eu să nu mai vin pe pământ jos. M-am cutremurat înaintea Domnului. Totuși a trebuit să vin pe pământ înapoi. M-am trezit din nou în trupul acesta de materie. Am fost deosebit de bolnavă după aceea. Tot ce era în jurul meu era atât de urât. Eu mă vedeam urâtă. Vorbiți bolnav în sens spiritual sau? În sens fizic. Fizicul a avut de suferit. N-am mai vrut, nu, cum să zic, fizicul parcă refuza mâncarea. Parcă refuza să mai trăiască pe pământ. De ce? Mi-era greu să trăiesc pe pământ. Simțeam și eram conștientă că în trup fiind mă copleșise măreția Domnului, mă copleșise dreptatea Lui, sfințenia care am văzut-o acolo. Și înaintea Domnului, dacă noi n-am beneficiat de har, noi am fi cei mai jalnici oameni de pe pământ. Așa încet, încet am început să-mi revin din boala aceasta trupească a mea. Mi-era greu să mănânc, mi-era greu să înghit o bucată de pâine. Sora mea geamănă zicea, mănâncă că o să mor de la copii și de la soțul tău și ce o să se întâmple? Și mă hrănea cu paiul acela cu care sorbeam câte un pic de juice, de suc, de ceva. Ce trebuie, Lia, trebuie, nu mai vreau să trăiesc. Dar de ce n-ați mai vrut să trăiesc? Am vrut, cum să zic, pentru că prin tot ce trecusem în această vedenie a fost așa de sfânt, sfințenia Domnului Iisus și a dumnezeirii, a muntelui pe care am urcat și pe care nu putea să... Cei care deja începeau să se întineze trebuiau să coboare jos. Aia n-au mai putut urca. O sfințenie radia din totul. Știți ce e sfințenie? Încât o zis îngerul, sfințenia asta vă este dată prin har. Adică faptul că Domnul Iisus a plătit pentru noi și am fost curățiți de păcatele noastre prin sângele Lui, am primit un har, un dar, mântuirea. Mântuirea asta prețuiește mai mult decât orice comoră de pe fața pământului, decât toate miliardelor care au cel mai bogat om de pe fața pământului. Este cel mai nenorocit om dacă nu va fi mântuit. Dacă nu-L va cunoaște pe Domnul Iisus și nu-și va spăla haina
păcătoasă a sufletului și a trupului prin sângele Domnului Iisus este cel mai nenorocit om. N-am vrut să trăiesc pentru că mi-a fost scârbă de orice lucru din jurul meu. De bogăție, de mâncare, de orice ar fi putut ca și nu știu cum să vă explic. Am simțit că a trăi, ori trăiești total pentru Domnul, ori ești un om care în orice clipă poți să calci harul acesta în picioare sau să-l disprețuiești prin atitudinea ta, prin gândirea ta, prin simțirea ta. Pentru că am văzut că acolo orice simțământ îți este judecat, orice gând, orice privire, totul. Dar a fost o mângâiere când mi-a spus îngerul: voi beneficiați de un mare dar, harul. Și acesta oriunde vei merge pe suprafața pământului să spui ce ai văzut și să spui că harul acesta întrece, nu orice, a fi și a trăi în har cu Domnul. Înseamnă totul, mântuirea înseamnă totul. Dacă odată ați fost fericiți și ați iubit pe cineva din tot sufletul, din toată inima și ați zis că fără persoana aia nu puteți trăi pe fața pământului, asta înseamnă o clipă de veșnicie, o clipă, cât aș clipi eu. Dar aminte să trăiești veșnic în această dragoste completă, din care nu lipsește nimic. Și atunci am zis, fiecărui om de pe fața pământului, dacă îl voi întâlni, să-i spunem că Iisus Hristos este Mântuitorul. Să-i vestim, să-i facem cunoscut, să avem răbdare cu sufletele. Dar credeți că de atunci și până acum, de câte ori n-am apelat eu la harul Domnului Iisus, Doamne, iar am zis ce nu trebuie. Iar m-am mâniat, iar am greșit cu gândirea. Vedeți? Dar dacă n-aș avea mângâierea aceasta că am harul și că prin har mi se șterge aceasta, pentru că dacă nu s-ar șterge, ele rămân în picioare și va trebui să dau socoteală în ziua judecății de ele și nu voi avea parte de prima înviere, că cine are parte de prima înviere e sfânt. Și dintre aceștia vor sta ca martori împotriva acelora care poate au auzit de nenumărate ori despre Domnul Iisus. Și au zis, dar ce-mi trebuie mie, Domnul? Când a trebuit să nasc și a trebuit să simt durerile nașterii, așa simte Domnul Iisus durerile nașterii când ne naștem noi. În El, în Hristos, El simte durerea nașterii. Deci El are o durere și așa cum femeia se bucură când a văzut că a născut un copil, se bucură Iisus Hristos că am născut și am renăscut din oameni pierduți. Și suntem puși din nou la statura de ființe care au fost odată înaintea Domnului. Noi am fost creați după chipul și asemănarea Lui, oameni după chipul și asemănarea Domnului Iisus, gândiți-vă, cu statura Lui. Și prin neascultare și prin ascultarea de Satan am căzut și păcatul ne-a degradat că suntem mai jos ca animalele. Ca animalul nu-și omoară copiii, nu-și omoară decât prin anumite împrejurări. Are instinctul, rezolvă instinctul și își trăiesc. Dacă se împrietenește cu omul, dacă noi am fost agricultori și vaca o duceam la pășune și seara venea singur acasă și porcul și gâsca și ne cunoștea ușa de intrare, dar omul nu cunoaște ușa de intrare în mântuire. Și după chipul și asemănarea lui Dumnezeu. Gândiți-vă ce de degradare și de cădere morală la om, că e mai rău ca animalul. Animalul cunoaște ușa stăpânului lui și noi nu cunoaștem pe Dumnezeu care ne-a creat. Și de aici, din starea asta de degradare, m-a scos Domnul. Ca să ajung la stare de om, să depășesc un pic starea de om și să încep să-L cunosc pe El. Aceasta doresc tuturor. Amin.